Astăzi vom discuta despre căsătoria între persoane cu diferențe mari de studii. Oare cum mi-a venit această idee? De-a lungul timpului și eu și soțul meu a trebuit să ne mutăm din diverse locuri datorită muncii, a educației, a studiilor și am avut de a face cu tot felul de meseriași. Instalatori, electricieni, zugravi, tot felul de persoane care au trebuit să ne ajute să ne amenajăm locuința respectivă. De-a lungul timpului am avut parte de astfel de interacțiuni cu tot felul de persoane și eu personal nu fac niciun fel de discriminare între mine și soțul meu care suntem medici și cei care au alte meserii, cele pe care le-am enunțat, de altfel foarte respectabile. Persoane doar cu studii medii. N-am absolut nimic împotriva lor și nu fac, repet, această discriminare. Însă, ce am constatat este că anumite persoane se simțeau pur și simplu în prezența noastră, nu știu, se simțeau inferioare, fără ca noi să le spunem ceva sau să afișăm complexe de superioritate sau să ne dăm mai deștepți, mai inteligenți sau așa. Simpla noastră prezență îi făcea pe ei să se simtă inferior și unii dintre ei începeau să atace, să ne jignească chiar și mi-aduc aminte că am avut la un moment dat un instalator care e foarte priceput în meseria lui, l-am chemat de mai multe ori și nu știu, de fiecare dată, simplu fapt că știa că eu sunt medic, îl făcea să mă pună la punct, să-mi arate că nu mă pricep. Eu îi puneam diverse întrebări referitoare la meseria lui pentru că eram curioasă, eu tot timpul sunt dispusă să învăț. Și el imediat afișa aerul de superioritate și mă făcea să înțeleg că nu mă pricep, că nu-mi dau seama, că nu e așa cum spun eu, că e altfel și tot timpul încerca să mă pună la punct și să mă învețe. Azi așa, mâine așa, pe mine nu m-a deranjat lucrul ăsta, dar uneori începea să-mi spună de ce n-a făcut el o facultate, că și-ar fi dorit și el să facă, dar n-a făcut. Și stăteam și mă întrebam, Doamne, de ce spune omul ăsta lucrurile astea? Eu niciodată n-am spus cine sunt, ce studiam, cât de importantă sunt, doar știa că suntem medici, eu și soțul meu, dar niciodată nu am încercat să părem altfel în ochii celorlalți. Și cu toate astea omul se simțea inferior. Simpla mea prezență îl făcea să înceapă să-mi spună și de nu știu câte ori mi-a explicat de ce n-a făcut el facultate, dar cu toate că eu nu am întrebat asta. Dar omul se simțea inferior și atunci mi-am pus problema, dacă aș fi fost căsătorită cu un asemenea om, oare cum s-ar fi comportat față de mine? Cum ar fi tratat? O să spuneți, poate e un caz singular. Nu, să știți că nu este un caz singular. Deci am întâlnit foarte multe persoane cu studii medii care se simțeau complexate că nu au facultate și începeau să-ți explice de ce n-au putut să facă, ce i-a reținut, că n-au avut bani sau părinții sau alte motive, dar culmea, fără ca noi să întrebăm lucrul acesta. Și atunci ne-am pus întrebarea, domnule, de ce există acest complex? De multe ori se crede că persoanele cu studii superioare se cred superioare celorlalți și îi tratează ca fiind persoane inferioare și de condiție medie. Nu, dar nu e așa. De multe ori persoanele cu studii mai puține, medii sau chiar studii generale, au impresia că ei se cred inferiori și atunci încearcă să compenseze ori prin cunoștințele practice, ori prin alte lucruri sau încearcă să-i jignească pe cei cu studii superioare și acest complex care se creează m-a făcut să doresc să țin această prezentare pentru că îmi dau seama că în cadrul unei astfel de căsătorii, dacă se încheie o astfel de căsătorie, pot să fie mari probleme. Dacă cei doi nu ajung la un consens, dacă nu se respectă reciproc, dacă nu există înțelegere, dacă nu apreciază fiecare calitățile celuilalt și nu diplomele. Și atunci, haideți să pornim la drum și să vedem, domnule, care ar fi aceste diferențe, care ar fi problemele cu care se pot confrunta aceste persoane care au diferență de studii. În primul rând, hai să definim o astfel de căsătorie. Căsătoria între persoane cu diferențe mari de studii înseamnă o relație în care unul dintre parteneri are un nivel educațional semnificativ mai ridicat decât celălalt. Exemplu, unul are studii superioare, iar celălalt doar liceu sau școală generală. Deși educația nu definește valoarea unei persoane, această diferență poate influența comunicarea, valorile, aspirațiile și modul de gândire în cuplu.
Deci, eu spun și repet această idee, nu consider că totuși nivelul educațional definește valoarea unei persoane. Deci eu cred că sunt persoane valoroase în toate mediile, chiar dacă au 8 clase sau 4 clase sau 12 clase. Deci nu asta definește valoarea unei persoane, ci caracterul. La rândul meu am cunoscut și persoane cu studii superioare care te-ai fi așteptat să fie foarte educate și cu toate astea, dacă stăteai de vorbă cu ele, vedeai că nu e chiar așa, adică nu te-ai fi așteptat la mult mai multă educație, cunoștințe generale din partea lor. Deci nu întotdeauna studiile definesc și nivelul educațional. Sau sunt persoane cu studii medii, dar care au citit foarte mult, au un vocabular foarte bogat, și cunosc foarte multe lucruri și efectiv ai ce să discuți cu ele. Deci nu contează atât de mult diplomele și de asemenea să nu uităm că în ziua de astăzi multe diplome se fac și la comandă sau eu știu în alte feluri, persoane care nu prea frecventează studiile, dar totuși obțin o diplomă. Știm tot felul de persoane, le-am auzit în social media despre astfel de lucruri, deci nu întotdeauna dacă o persoană are diplomă neapărat înseamnă că a și făcut facultatea respectivă sau că are și cunoștințele necesare, deci lucrul acesta nu definește foarte bine, așa cum am spus, valoarea unui om. Dar totuși, pentru că există această diferență de percepție între unii și alții, ar trebui să vedem totuși care sunt diferențele. Haideți să vedem acum modurile de manifestare a căsătoriei cu diferențe mari de studii. Căsătoria între persoane cu diferențe mari de studii se poate manifesta în moduri variate, în funcție de personalitatea și maturitatea emoțională a partenerilor, a valorilor și abilităților de comunicare a cuplului. În primul rând, căsătoria mentor-elev, acest tip de căsătorie. Partenerul cu studii superioare ia rolul de profesor, iar cel cu educație mai limitată este îndrumat. Uneori acest tip de relație se transformă într-una paternă cu dezechilibru de putere. Se creează un dezechilibru de autoritate în cuplu, în care cel educat poate deveni vocea dominantă în deciziile importante. Cel cu studii mai puține poate accepta pasiv deciziile fără implicare sau poate reacționa prin frustrare și opoziție. De exemplu, cel cu studii poate spune: "Ți-am explicat de 3 ori cum funcționează rata la credit" sau "Hai să te înscriu și pe tine la un curs de specializare" sau face presiuni ca celălalt să-și continue studiile ca să ajungă la nivelul său. Deci, există acest tip de căsătorie gen mentor-elev, gen profesor-elev, în care cel cu studii superioare se crede mentor, se crede profesor, încearcă să-l coordoneze, să-l disciplineze pe celălalt, eventual să-l împingă de la spate să mai facă niște studii ca să ajungă la nivelul său. Și am citit despre astfel de căsătorii în care nu mi se pare chiar normal, în care de pildă ea are facultate, el nu are și atunci spune: "Domnule, ca să ajungi și tu la nivelul meu, hai fă și tu o facultate." Însă el poate nu vrea, poate se mulțumește cu studiile pe care le are și zice: "Domnule, dar de ce te-ai mai căsătorit cu mine dacă ți este rușine de mine, nu?" Și atunci se creează acest dezechilibru de putere și cel care se simte împins de la spate, categoric nu se va simți bine într-o astfel de relație. Deci nu este normal să obligăm oamenii să ajungă la nivelul nostru de studii, dacă ei nu doresc. Dacă nu ne convenea o persoană cu studii mai puține, trebuia să nu ne căsătorim cu acea persoană, da? Deci se creează acest dezechilibru de putere în acest tip de căsătorie gen profesor-elev. Deci niciunul nu trebuie să... E clar că profesorul se simte de pe o poziție superioară față de elev care este de pe o poziție inferioară și atunci se creează acest dezechilibru de putere care nu este normal într-o relație. Un alt tip de căsătorie este căsătoria cu complex de inferioritate. Partenerul cu mai puține studii se simte prost sau demn de milă în prezența celuilalt. Cel educat poate deveni superior, poate chiar în mod involuntar. Partenerul cu nivel educațional mai mic poate avea sentimente de inferioritate sau de rușine și poate evita subiecte, discuții sau medii în care nu se simte la nivelul celuilalt. Poate apărea o nevoie de a compensa prin alte metode, prin control, prin sarcasm sau chiar prin izolare. De exemplu, cel cu studii mai puține poate spune: "Nu mă întreba pe mine, nu am făcut facultate ca tine."
Cel cu studii mai multe poate spune: ești cu minte, dar nu te prea descurci cu lucrurile astea complicate. Deci, este clar că atunci când unul se simte superior în acest tip de căsătorie și celălalt se simte inferior, apar tot timpul jignirile, sarcasmele, tot felul de cuvinte cu subînțeles, tot timpul cel fără studii îl atacă pe celălalt: dar ce, tu te crezi mai deștept sau tu te crezi mai deșteaptă, mai inteligent, că ai o facultate, stai să vezi eu la ce mă pricep, și așa mai departe. Și atunci disputele între astfel de persoane continuă la nesfârșit, pentru că nu a existat adică ei nu se privesc ca doi parteneri egali. Cu toate că am spus că valoarea unui om nu este definită de studii, dar ce să vezi, de ce apare în permanență acest sentiment de inferioritate? Și atenție că am spus că acest sentiment de inferioritate poate să apară chiar și atunci când cel cu studii superioare nu se dă el rotund, deștept și așa. Pur și simplu fapt că există îl face pe celălalt să îl atace permanent. Și v-am spus că eu m-am confruntat cu astfel de persoane și mi-am pus problema: dom'le, dar oare de ce? Că niciodată n-am încercat să par superioară în ochii celorlalți. Dar uitați-vă că aceste complexe apar și există și acest tip de căsătorie. Și bineînțeles, acest tip de căsătorie nu va funcționa și este disfuncțională din moment ce unul se crede superior și celălalt se simte inferior. Este clar că acolo iar există un dezechilibru și această căsătorie are mari șanse să eșueze. Apoi există căsătoria cu resentimente ascunse. Partenerul mai puțin educat resimte invidie sau frustrare. Cel cu studii superioare se simte superior sau plictisit. Exemplu: cel cu studii mai puține poate spune: sigur, tu ești deșteaptă, eu sunt doar un prost. Cel cu mai multe studii poate spune: de ce vii tot timpul cu subiecte pe care nu le poți înțelege? Deci, există și resentimente ascunse. Nu întotdeauna cei doi își exprimă pozițiile, ci uneori țin această frustrare în ei, această invidie. Și să știți că invidia este un lucru extraordinar de rău. O să țin o prezentare despre invidie, pentru că invidia îți face în primul rând rău ție. Adică pur și simplu te mănâncă pe dinăuntru, te macină ca și rugina și efectiv nu faci altceva decât să te degradezi interior. Deci invidia este un sentiment negativ și atunci când unul dintre parteneri îl invidiază pe celălalt în cadrul unei căsătorii, când acea căsătorie ar trebui să fie de pe poziții egale, e clar că ceva nu funcționează bine acolo. Deci invidia n-are ce să caute între doi oameni. Iar dacă tu ai simțit că îl invidiezi pe celălalt, nu trebuia să te căsătorești cu el. De ce tot timpul să simți această râcă, această că parcă eu sunt inferior, parcă altul este mai bun ca mine? De ce? Adică, dom'le, haide să pornim de pe poziții egalitare, pentru că numai în felul acesta căsătoria poate să fie pe o temelie corectă. Un alt tip de căsătorie este căsătoria tensionată din cauza deficiențelor și diferențelor de comunicare. Persoana cu studii superioare poate folosi un limbaj mai complex sau specializat. Celălalt se poate simți exclus, neînțeles sau chiar desconsiderat. Discuțiile profunde pot deveni surse de frustrare, nu de conexiune. Deci, există și situația când cel cu studii mai multe folosește un limbaj mai elevat, neologisme, tot felul de cuvinte pe care celălalt nu le înțelege. Și este foarte greșit pe de o parte lucrul acesta, nu că n-ar trebui să folosim astfel de cuvinte, ci pur și simplu că trebuie să, dacă tu simți că celălalt are mai puține studii și un vocabular mai puțin elevat, atunci trebuie să folosești un alt nivel de comunicare, să te cobori la nivelul lui, astfel încât el să nu se simtă inferior. Însă dacă există acest tip de limbaj, atunci e clar că va exista din nou o diferență între cei doi. Cel cu studii mai puține nu va înțelege ce spune celălalt, comunicarea va fi deficitară și e clar că îi va crea celui cu mai puține studii un complex de inferioritate. Deci nici această căsătorie cu diferențele acestea de comunicare nu este o căsătorie bună, pentru că oamenii trebuie să se înțeleagă între ei, trebuie să comunice fiecare la nivelul celuilalt, să se poată înțelege, să ajungă la un numitor comun. Ori lucrul acesta nu ți-l dă aerul de superioritate și un limbaj foarte sofisticat pe care celălalt nu-l poate înțelege.
Apoi, există căsătoria de statut sau de imagine. Uneori căsătoria poate fi privită ca de unul dintre parteneri ca o formă de validare socială. De pildă, m-am căsătorit cu cineva educat sau inteligent. Acest tip de căsătorie poate duce la relații superficiale sau bazate pe aparențe. Deci, uneori, cineva poate să zică: domnule, mă căsătoresc cu ăla, uite cine e el, ce studii are, ce diplome are, și atunci chipurile, într-un fel, o să fiu și eu altfel văzut în societate, că nu sunt partenera lui sau sunt partenerul ei și atunci o să fiu mai bine văzut. Mi-aduc aminte că îmi povestea odată cineva. Am cunoscut o persoană care la un moment dat spunea că, domnule, de câte ori ne întâlneam cu persoana respectivă, persoana avea doar studii medii. La fel, în prezența mea și a soțului meu se simțea inferior, dar n-am înțeles de ce. Și începea să-i povestească cum a stat el la masă, numai cu generali, numai cu persoane, tot felul de suspuse. Și de fiecare dată când ne întâlneam povestea lucrurile astea. Pe mine și soțul meu mă bufnea râsul, nu în prezența lui, dar acasă discutam între noi și spuneam: dom'le, oare de ce omul ăsta tot timpul ne povestește cu cine a stat el la masă? Oare are impresia că se molipsește dacă a stat cu general, cu doctor, cu profesor, cu academicieni? Are impresia că studiile astea se molipsesc sau ce? Că nu înțeleg. Deci, din nou și din nou acest complex de inferioritate pe care nu l-am înțeles. Și să nu uităm că această persoană era o persoană cunoscută soțului meu și o persoană cu care s-a împrietenit în copilărie și cu care s-au jucat împreună, erau la același nivel și acum dintr-o dată el se simțea inferior pentru că el nu a făcut studii superioare și soțul meu era doctor. Dar era iar acest complex de inferioritate pe care iar nu reușeam să-l înțelegem. Apoi există o altă căsătorie, căsătoria cu dependență sau dezechilibru financiar sau profesional. Cel mai educat poate avea de regulă un venit mai mare sau o carieră mai stabilă. Acest lucru poate crea o relație dezechilibrată și de dependență materială sau emoțională. Bine, în general se presupune că cel cu mai multe studii, având și un nivel profesional mai ridicat, neapărat are și venituri mai mari. Dar să știți că nu întotdeauna este o regulă. Au fost foarte multe situații în care persoane cu studii medii aveau mult venituri peste, de pildă, un doctor sau un profesor. Să nu uităm că de puțini ani doctorii și profesorii au început să aibă salarii mai mari în România. Până de curând erau plătiți extraordinar de prost, ceea ce oamenii nu știau, nu cunoșteau salariile medicilor. Mi-aduc aminte că în momentul când, acum foarte mulți ani, lucram, la un moment dat eram medic de familie și făceam și naveta. În momentul în care m-am angajat acolo, acum mai bine de 20 de ani, mi-aduc aminte că aveam un salar puțin mai mare decât salariul minim pe economie. Vă dați seama ce salar aveam? Și mulți își imaginau că, domnule, dar doctorii sunt plini de bani, da, fac. Dar nu, deci ăsta era salarul. Gândiți-vă că făceam și naveta. Deci îmi rămâneau așa, la limita subzistenței eram. Însă oamenii aveau altă impresie. Și sunt alte meserii, gen mecanic auto, instalator, zugrav, care câștigă mult peste multe persoane cu studii superioare. Dar așa se presupune că cei cu studii superioare au venituri mult mai mari. Și atunci, cel care are studii mai puține se presupune că devine dependent cumva de el și de veniturile celuilalt. Mai ales dacă poate nu are venituri cel cu studii mai puține. Dar am spus că nu întotdeauna există lucrul acesta. Dar, în general, într-o relație, de obicei, și am mai spus lucrul acesta, cel care aduce mai mulți bani în casă simte nevoia să controleze, se simte superior. Fie că este persoana cu studii superioare, fie că este persoana cu studii medii, dacă câștigă mai bine, simte nevoia să preia controlul. Dom'le, eu aduc banul în casă, eu dictez. Și atunci el ia deciziile sau ea ia deciziile și încearcă să controleze relația. Dar am spus că iar este un dezechilibru care se creează în acest fel, pentru că nu banii trebuie să dicteze într-o relație, ci trebuie să existe egalitate, colaborare, echilibru și, așa cum vă spuneam, deciziile trebuie să fie luate împreună. Un alt tip de căsătorie este căsătoria complementară.
Fiecare aduce ceva unic, în sfârșit ceva pozitiv. Unul are cunoștințe teoretice, celălalt pricepere practică. De exemplu, un inginer sau o ingineră căsătorit cu un mecanic auto. Se completează reciproc în viața de zi cu zi, un partener contribuie cu raționamente logice, informații și cunoștințe teoretice, celălalt aduce experiență practică, intuiție, echilibru emoțional sau abilități sociale. Se valorizează reciproc și învață unul de la altul. De exemplu, cel cu studii mai puține poate spune: tu calculezi bugetul familiei, eu repar tot prin casă. Sau: tu citești cărți despre creșterea și educația copiilor, eu mă joc cu copiii. Deci, căsătoria complementară este cea mai echilibrată căsătorie în care cei doi parteneri, fiecare vine cu ceva în această relație și se completează reciproc, nu se consideră unul superior și altul inferior, ci fiecare unul vine cu cunoștințele teoretice, celălalt vine cu celele practice și în felul acesta se completează foarte bine. Deci este genul de relație pe care ți-ai dori-o în orice căsătorie, ca cei doi să fie complementari și nici unul să nu încerce să dicteze în relație. Deci nu există dezechilibru de putere într-o astfel de căsătorie. Mai există și căsătoria gen efort echilibrat, adică ambii parteneri învață unul de la celălalt și își respectă diferențele. Cel educat nu folosește cunoștințele ca armă. Cel mai puțin educat nu se simte intimidat. De exemplu, cel cu mai puține studii poate spune: îmi place să te aud vorbind despre lucrurile tale, chiar dacă nu le înțeleg pe toate. Sau: tu mă înveți despre istorie, eu te învăț să schimbi un robinet, de exemplu. Da? Deci, căsătoria în care, cu efort echilibrat, în care fiecare încearcă să învețe de la celălalt. La fel, este o căsătorie pozitivă în care nu există dezechilibre între cei doi, ci fiecare încearcă să vadă ce are bun celălalt și ce poate învăța de la partener. Mai există și căsătoria indiferenței față de educație. În acest caz, diferența de studii este ignorată complet. Nici unul nu consideră că este relevantă. Se bazează pe alte valori comune, religie, hobby-uri, personalitate. Exemplu, ei pot spune: nu-mi pasă cine a citit mai multe cărți, ci cine e acolo când ai nevoie. Sau: dragostea noastră nu are diplome. Deci, din nou, genul pozitiv de căsătorie în care nimănui nu-i pasă de studiile celălalt. Dom'le, nu-mi pasă că tu ai citit prea multe cărți, că ai prea multe diplome, masterate, doctorate, nu-mi pasă. Important e că noi ne înțelegem, că ne iubim, că avem valori comune, că avem hobby-uri comune, că avem ținte comune și atunci nu mai contează aceste diferențe de studii. Deci oamenii sunt foarte relaxați, n-au niciunul nimic împotriva celuilalt, iar genul de căsătorie pozitivă care are toate șansele de reușită. Acum să vedem ce anume determină tipul de căsătorie. Atitudinea partenerului educat este superior sau înțelegător? Încrederea în sine a partenerului cu studii mai slabe se simte valoros și fără diplome? Mediul social, familia și prietenii amplifică sau minimalizează diferențele? Deci, ce determină acest tip de căsătorie? Felul în care se raportează fiecare, felul în care îl vede unul pe celălalt. Întrebarea cheie este: vă iubiți pentru cine sunteți sau pentru ce știți? Deci repet întrebarea: vă iubiți pentru cine sunteți sau pentru ce știți? Pentru cunoștințe, pentru diplome, pentru cărți citite, pentru ce vă iubiți? Haideți să vedem acum cauzele căsătoriei cu diferențe mari de studii. Căsătoria între persoane cu diferențe mari de studii poate avea mai multe cauze, unele legate de atracție autentică, altele de contexte personale sau sociale. În primul rând, iubire sinceră și compatibilitate emoțională. Educația nu este o barieră atunci când doi oameni se conectează profund prin caracter, valori și afecțiune. Deci, și între doi oameni cu diferență de studii poate să existe iubire autentică, atracție, compatibilitate, deci lucrurile acestea nu sunt absolut excluse. Un alt motiv poate să fie atracția față de personalitatea celuilalt și nu de nivelul de studii.
Unii oameni sunt atrași de naturalețea, umorul, empatia sau înțelepciunea de viață a celuilalt, indiferent de diplome. Deci, sunt oameni care nu apreciază și nici nu interesează studiile celuilalt, ci îl interesează, dom'le, ce bine mă înțeleg cu el, ce umor are, că mă înțelege, că deci lucrurile acestea sunt mult mai importante decât nivelul educațional. O altă cauză este dorința de stabilitate sau de ascensiune socială. Persoana cu studii mai puține poate vedea în partenerul educat o oportunitate de creștere personală, financiară sau de prestigiu. Nu înseamnă neapărat interes, ci aspirație. Deci sunt și persoane care nu se căsătoresc din interes cu cineva cu studii mai multe, ci zice, domnule, pur și simplu, în felul acesta voi fi și eu mai bine văzut în societate, voi avea oportunitatea să cresc, să mă dezvolt financiar, o să am un prestigiu mai bun și așa mai departe. O altă cauză este diferența de vârstă și etape de viață. Unul dintre parteneri poate fi mai în vârstă și deja realizat profesional, în timp ce celălalt nu a avut încă șansa sau timpul pentru studii. Relațiile cu diferențe mari de vârstă, unde și nivelul de educație diferă, sunt frecvente. Un partener mai în vârstă și educat atrage pe cineva mai tânăr cu studii mai slabe. Persoana mai tânără poate oferi energie și perspective noi. Data trecută am avut o prezentare specială despre cei cu diferențe de vârstă foarte mari, 20-30 de ani sau peste, și spuneam că de multe ori există și un nivel educațional diferit la cei doi. Cel cu mai în vârstă poate să fie o persoană realizată, poate cu mai multe studii, și se poate căsători cu o persoană tânără, frumoasă, cu studii mai puține. Deci există și acest model, această cauză. Apoi, poate să existe o altă cauză, originile sociale și culturale diferite. Uneori partenerii provin din medii diferite, unul urban și educat, altul rural sau cu acces limitat la educație. Întâlnirea poate fi influențată de contexte diverse, de muncă, voluntariat, cercuri sociale. Cunoașterea în locuri de muncă mixte, exemplu, un inginer și o asistentă medicală din aceeași companie. Alteori, cunoașterea poate avea loc în comunități religioase sau grupuri de hobby-uri. Sau cunoașterea are loc prin prieteni comuni care fac punte între cercurile sociale. Deci, uneori persoane din medii diferite se întâlnesc. Unul se întâlnesc la un muzeu, la o expoziție, la o, lansare de carte, la tot felul de evenimente sociale, și cei doi se împrietenesc, nu contează studiile fiecăruia, poate nici nu interesează, și totuși reușesc să socializeze, se împrietenesc și până la urmă ajung să se căsătorească. Sau prieteni comuni le fac cunoștință unii cu alții și tot așa reușesc să se cunoască și să ajungă la căsătorie. Un alt motiv ar fi dorința de a fi salvator sau salvat. Persoana cu studii superioare poate simți nevoia de a proteja sau ajuta. Celălalt poate căuta sprijin sau direcție prin partenerul său. Deci există și tendința aceasta ca unii cu mai multe studii să încerce să protejeze sau să-l salveze, chipurile în ghilimele spus, pe cel cu mai puține studii, ca să ajungă și el într-un mediu mai elevat. O altă cauză poate fi educația, care nu este o prioritate personală. Unii oameni nu pun preț pe studii formale, ci mai degrabă pe caracter, pe muncă și familie. Aleg parteneri în funcție de valori și nu de diplome. Este foarte bine cei care aleg parteneri în funcție de valori, în funcție de compatibilitate, în funcție de caracter, de idealuri și așa mai departe. Este foarte bine dacă nu se gândesc la diplome și atunci educația nu este o prioritate personală pentru ei. Dar există și un alt motiv, atracția față de contrast. Diferențele pot să fascineze. Un partener foarte instruit poate fi atras de simplitatea și autenticitatea sau spontaneitatea celuilalt. Celălalt poate admira cultura și cunoștințele celuilalt, inteligența sa, stabilitatea și prestigiul său. De exemplu, un medic apreciază în partenerul său fără studii superioare empatia și abilitatea de a se conecta cu oamenii simpli.
O persoană cu studii superioare, de pildă o profesoară, poate admira la celălalt abilitățile practice, pricepere în reparații sau chiar talente artistice. Deci, uneori se spune că contrariile se atrag. E posibil să existe și acest gen de atracție între contrarii, în care fiecare apreciază la celălalt celelalte abilități pe care le are, alte calități și nu îl interesează neapărat studiile. Un alt motiv ar fi și nevoia de validare. Partenerul cu studii superioare poate căuta admirația pentru realizările intelectuale, un echilibru în viața academică stresantă prin relația cu cineva care este mai relaxat. Partenerul cu mai puține studii poate căuta și el validare socială sau asocierea cu cineva de prestigiu, o senzație de ridicare socială, în ghilimele. De exemplu, o femeie cu studii medii se mândrește cu soțul ei profesor, văzându-l ca pe un simbol al succesului. Deci există și această nevoie de validare socială. Dom'le, cine este soțul meu sau cine este soția mea? Se mândrește cu el, dom'le, are studii, are superioare, este locotenent, este academician, este general, este eu știu ce este, da? Și se mândrește cu el și cu studiile, cu realizările acestuia. Deci această nevoie de validare socială sau de a fi cumva ridicat și în ghilimele de celălalt prin prestigiul sau prin poziția sa socială. Dar există și o altă motivație, compensații pentru alte dezavantaje. Uneori diferența educațională echilibrează frumusețea fizică față de inteligență, stabilitatea financiară față de statut academic sau personalitate extrovertită față de timiditate intelectuală. De exemplu, un academician timid este atras de vitalitatea unei partenere fără studii superioare, dar foarte sociabilă. Deci există și această compensare între dezavantaje, pentru alte dezavantaje. Deci unii consideră, domnule, tu vii cu ceva, eu vin cu altceva și compensăm în felul acesta în relație. Și atunci cei doi nu mai țin cont de diplome, ci țin cont de lucrurile care îi pot compensa, care îi pot completa unul pe celălalt, astfel încât să formeze un tot unitar. Dar există și factori culturali și familiali. În unele culturi, bărbații educați sunt presați să se căsătorească cu femei mai tinere, indiferent de educație. Sau, femeile cu studii superioare pot alege bărbați mai puțin educați pentru a evita competiția. Exemplu, în unele comunități tradiționale, un bărbat doctor se poate căsători cu o fată frumoasă din familie modestă. Deci, există și acești factori culturali, familiali, în care în unele culturi nu contează, domnule, nu contează, tu poți să fii o persoană educată, dar te poți căsători și cu o persoană de condiție modestă. Important este să vină cu frumusețe, cu tinerețe, cu alte lucruri care să contrabalanceze și atunci se pot încheia și astfel de căsătorii. Dar există și un alt motiv, revolta împotriva așteptărilor sociale. Unii aleg în mod conștient parteneri cu educație diferită pentru a respinge snobismul intelectual sau pentru a demonstra că dragostea depășește diplomele. Deci, unii consideră, domnule, ce snobis intelectual ești, domnule, se crede deștept, se crede grozav, lasă, domnule, că o să mă căsătoresc eu cu o persoană cu condiții, cu studii mai puține, ca să demonstrez eu că dragostea noastră este cea care contează și am depășit acest snobism intelectual. Deci, revolta împotriva așteptărilor sociale. Haideți să vedem acum care sunt efectele căsătoriei între persoane cu diferențe mari de studii. Căsătoria între persoane cu diferențe mari de studii poate avea atât efecte pozitive, cât și negative, în funcție de dinamica cuplului, valorile și abilitățile lor de comunicare. Deci, o să vedem care sunt toate efectele. O să încep întâi cu efectele pozitive și apoi o să văd pe cele negative. De ce vreau să le scot în evidență și pe cele negative? Pentru că de foarte multe ori când se căsătoresc doi oameni cu nivele educaționale diferite, trebuie să țină cont și de aceste diferențe, de aceste provocări care poate să apară înainte de căsătorie sau poate să apară după și trebuie să știe la ce să se aștepte. Pentru că am întâlnit astfel de situații cu
unele cu probleme foarte mari datorită diferențelor de studii și de aceea am considerat că trebuie neapărat să vi le prezint pentru că pot să creeze mari conflicte și probleme în cadrul cuplului. Haideți întâi să vedem care sunt efectele pozitive, pentru că există și efecte pozitive. În primul rând, îmbogățire reciprocă. Fiecare partener poate aduce o perspectivă diferită, unul mai teoretică, altul mai practică. Relația devine un spațiu de învățare și de echilibru. Partenerul cu studii mai puțin avansate poate aduce experiență practică și înțelepciune de viață, în timp ce cel cu educație superioară poate împărtăși cunoștințe teoretice. Deci, această îmbogățire reciprocă este foarte importantă dacă fiecare are ceva de învățat de la celălalt. Și să știți că eu consider că de la fiecare om putem învăța câte ceva. Chiar dacă are o clasă, chiar dacă are 10 clase, 12 clase, 3 facultăți, de la fiecare om putem învăța câte ceva. Important este să reușim să vedem ce putem învăța de la celălalt și să ne putem îmbogăți. Și poate vă spuneam și cu altă ocazie, eu sunt pentru învățarea continuă. Consider că niciodată, la nicio vârstă, nu înseamnă că le știi pe toate, ci trebuie să fii dispus în permanență să înveți. Chiar și de la cei care chipurile sunt ție inferior. Fiecare om are ceva de oferit, deci putem să învățăm de la celălalt. Și atunci ne îmbogățim reciproc. Un alt efect pozitiv este dezvoltarea personală. Partenerul cu studii mai puține poate fi motivat să învețe și să evolueze. Cel mai educat poate deveni mai empatic, mai răbdător și mai conectat la realitatea de zi cu zi. Partenerul cu mai multe studii îl poate motiva pe celălalt să se perfecționeze, de exemplu prin cursuri de calificare sau studii suplimentare. Bineînțeles, dacă celălalt își dorește lucrul acesta, că v-am spus în situații când zice, domnule, știi ceva, eu am terminat 10 clase sau 12 clase, am pus cartea în cui, nu mă mai interesează să mai învăț nimic, nu mă trimite tu la cursuri, la școală, la studii, la facultate, că n-am de gând să mai fac nimic. Trebuie respectate dorințele celuilalt și limitele fiecăruia. Dar, așa cum spuneam, poate exista și dezvoltare personală în cazul în care cel cu mai puține studii dorește să mai învețe, să se perfecționeze, să ajungă poate la nivelul celuilalt. Dacă el dorește lucrul acesta, este un lucru foarte bun și o poate face. Dar există și un alt efect pozitiv, este complementaritatea. Diferențele de educație pot aduce perspective diferite în relație, contribuind la o mai mare bogăție de idei și soluții creative la probleme. Deci, poate exista și această complementaritate, care este un lucru foarte bun, deci cei doi se completează reciproc, am spus că fiecare vine cu abilitățile lui în relație, și cel cu studii superioare și cel cu studii mai puține, și se pot completa reciproc. Un alt efect pozitiv, echilibru în responsabilități. Uneori un partener cu studii superioare poate avea o carieră solicitantă, în timp ce celălalt poate gestiona mai bine responsabilitățile casnice sau educația copiilor. Deci, trebuie să existe acest echilibru și în responsabilități și spuneam că atunci când am ținut prezentarea despre responsabilitățile și împărțirea lor, spuneam că fiecare trebuie să țină cont, nu să fie responsabilitățile împărțite în mod egal, ci în mod echitabil, în funcție de preferințe, de abilități, de timpul fiecăruia. Deci fiecare se poate împărți și într-o relație în care unul are studii superioare și celălalt nu are studii mai puține sau nu lucrează, unul se poate ocupa de carieră și, de lucrurile respective, celălalt se poate ocupa de mai mult de gospodărie, de copii, de educația copiilor, deci cumva își pot împărți responsabilitățile și cele casnice, astfel încât fiecare să vină cu ceva și să contribuie cu ceva. Dar un alt efect pozitiv este și model sănătos pentru copii. Copiii pot învăța că valoarea unei persoane nu stă doar în diplome, ci și în caracter, în muncă și dedicare. Deci este foarte important copiii să înțeleagă la rândul lor că, domnule, nu contează atât de mult diplomele, contează mai mult caracterul, contează munca, contează dedicarea, contează cu ce vin în relație, cu ce îmbunătățesc, cu toate abilitățile pe care le am. Deci astea contează mai mult decât
diplomele oferite. Deci am spus că am întâlnit persoane valoroase și la cele cu studii mai puține și am întâlnit și persoane mai puțin valoroase la cele cu multe studii și chiar cu mai multe facultăți. Deci valoarea unui om nu stă în diplome, ci stă, așa cum spuneam, în caracter. Haideți totuși să vedem care sunt efectele negative ale unei astfel de căsătorii. Pentru că există și aceste efecte, trebuie să le menționăm și trebuie să le înțelegem. Pentru că, așa cum spuneam la început, când există dragoste mare între o persoană cu studii superioare și una cu studii medii sau mai puține, gândiți-vă că la început poate aceste diferențe nu se văd. Poate că ei zic, lasă, dom'le, dragostea noastră va învinge, vom trece peste tot. Ei bine, dar cu trecerea timpului pot să apară diferențe, pot să apară divergențe, pot să apară discuții, conflicte și atunci lucrurile nu mai stau deloc bine. Haideți să vedem totuși care sunt aceste efecte negative. În primul rând, pot să existe diferențe de valori și de priorități. Educația influențează viziunea asupra vieții, prioritățile și valorile personale. Persoana cu un nivel înalt de educație ar putea valoriza dezvoltarea personală, cariera sau cultura, în timp ce cealaltă persoană poate avea alte obiective, stabilitate, tradiție, familie timpurie, etc. Educația influențează adesea gusturile, aspirațiile și modul de a privi lumea, ceea ce poate duce la neînțelegeri. Deci, este clar că atunci când există o diferență de valori și de priorități, este clar că pot să apară neînțelegeri. Și o să vă dau un exemplu. De pildă, o profesoară căsătorită cu cineva cu studii medii. Și cel cu studii medii poate să fie influențat, dom'le, pe mine mă interesează fotbalul, manelele, alte lucruri, pe când cea cu studii superioare poate să zică, dom'le, pe mine mă interesează să citesc o carte, să merg la un muzeu, la o expoziție, la alte lucruri. Și atunci există viziuni diferite asupra vieții și pot să se creeze conflicte. Adică, dom'le, ce mă duci tu pe mine la muzeu? Că pe mine nu mă interesează. Iar cealaltă poate să zică, dar pe mine nu mă interesează fotbalul sau manelele sau, muzica pe care o asculți tu. Deci pot să se creeze astfel de lucruri pentru că fiecare vede lucrurile în alt fel sau are alte priorități în viață. Persoana cu studii superioare o interesează cariera, dezvoltarea personală, pe celălalt poate îl interesează familia, mai mult, dom'le, hai să facem mai mulți copii, hai să, contează alte, deci diferențe de valori, diferențe de priorități. Lucrurile astea contează și în timp se vor vedea lucrurile acestea și vor fi divergențe și discuții între cei doi. Am spus că la început, când există acea dragoste, unii zic, dom'le, a intrat în săptămâna oarbă și se căsătoresc după o săptămână, 2-3, nu țin cont de lucrurile astea, numai că în timp o să apară aceste diferențe de valori și de perspective, de priorități, care o să ducă la mari conflicte și divergențe. Dar pot exista și probleme de comunicare. Pot exista diferențe în modul de exprimare, vocabular sau stil de argumentare. Cel mai educat poate părea superior sau arogant, iar celălalt se poate simți inferior sau exclus. Dacă cel mai educat are un vocabular mai complex sau abordează discuțiile într-un mod mai abstract, celălalt poate simți frustrare sau inferioritate, sau aceste diferențe pot crea bariere între parteneri. Deci, grijă mare la lucrul acesta, că și diferențele de comunicare contează. Și spuneam că cei doi trebuie să ajungă la un numitor comun, trebuie să folosească același limbaj ca să se poată înțelege. Dacă unul folosește numai cuvinte abstracte și neologisme și tot felul de lucruri, celălalt nu va înțelege ce vrea să spună și atunci se va crea mari bariere în această comunicare. Ori într-un cuplu, spuneam că nu trebuie să existe niciun fel de barieră de comunicare, ci cei doi trebuie să se înțeleagă și fiecare să înțeleagă ce a vrut să spună celălalt, cum s-a exprimat, da? Apoi, poate să existe inegalitate în relație. Persoana cu studii mai avansate ar putea avea un statut profesional sau financiar mai bun, ceea ce poate crea un dezechilibru de putere. Deciziile importante pot fi dominate de unul dintre parteneri, ceea ce afectează autonomia celuilalt.
Deci e posibil ca cel care câștigă mai bine, se consideră că cel cu studii superioare, dar am spus că și cel cu studii mai puține poate să câștige mai mult decât celălalt, depinde de meserie. Cel care câștigă mai mult în relație poate să preia controlul relației, deciziile importante, să le ia considerând că el aduce banul în casă, prin urmare are dreptul să dicteze. Și atunci se creează această inegalitate, acest dezechilibru de putere care nu este absolut deloc bun. Apoi, un alt efect negativ, poate să apară sentimente de inferioritate sau de superioritate. Partenerul cel mai educat poate deveni critic, impunător sau lipsit de răbdare. Partenerul cu studii mai puține se poate simți descurajat, rușinat sau marginalizat. Dacă femeia are studii superioare și bărbatul nu, atunci bărbatul poate încerca să domine el relația pentru a gestiona sentimentul de inferioritate și de a contrabalansa prin putere lipsa studiilor, ceea ce va duce la conflicte. Și pot să vă spun că cred că cele mai conflictuale situații sunt atunci când femeia are facultate și bărbatul nu. Tot timpul bărbatul, se știe, asta este cultura în care trăim, în care bărbatul trebuie să fie capul familiei, el trebuie să fie șeful, el trebuie să dicteze, el trebuie să ia deciziile. Atunci când femeia are studii, bărbatul se simte inferior și atunci încearcă el să domine relația, să controleze el, să facă el, să arate el că el e mai puternic, ca în felul acesta să o țină pe ea sub papuc și sub picior. Mi-aduc aminte că am cunoscut o astfel de persoană, o căsătorie, de pildă, între o doctoriță și un tractorist. Acum să nu credeți că eu am ceva împotriva tractoriștilor, sunt oameni absolut respectabili, însă diferența aceasta de studii, nu știu dacă el avea nici măcar liceu, nu știu dacă l-avea, ea s-a dus medic de familie la țară, s-a căsătorit cu acest tractorist, a făcut vreo 4 copii, ceea ce, cum am ajuns să cunosc o astfel de persoană, la niște prezentări pe care noi le avem medici din când în când, niște prezentări de sănătate și la o astfel de prezentare ea s-a ridicat și a început și ea să pună niște întrebări. Însă ne-a mirat foarte mult limbajul, adică folosea un limbaj de persoană cu chiar sub studii medii, adică în loc, ulterior am aflat cine este persoana și de ce se exprimă astfel, pentru că în loc să-l ridice ea pe el, limbajul, conversația, vocabularul tot, se pare că el a coborât-o pe ea la nivelul lui. Și atunci ea folosea un limbaj chiar și cu dezacorduri mai puțin elevat și ne întreba nume ce s-a întâmplat de fapt. Deci nu întotdeauna o astfel de căsătorie este potrivită, pentru că ne-am așteptat ca cel cu studii superioare să-l ridice cumva pe cel cu studii mai puține, însă uneori se întâmplă invers. Deci v-am spus că am întâlnit un astfel de caz și mi-am pus problema ce se întâmplă de fapt acolo. Deci de multe ori îmi dau seama că se creează acest dezechilibru în momentul în care unul are mai multe studii și celălalt mai puține și depinde cine pe cine ridică. Pentru că nu întotdeauna am spus că cel cu studii superioare reușește să-l ridice la nivelul său pe celălalt. Și atunci partenerul cu mai puține studii încearcă să domine în relații, încearcă să se impună, poate chiar prin violență sau prin abuzuri, prin tot felul de lucruri, astfel încât să contrabalanceze lipsa sa de studii. Apoi pot să apară conflicte în luarea deciziilor și stres crescut. Pot apărea viziuni diferite despre viață, carieră, educația copiilor, gestionarea banilor sau planurile de viitor, ceea ce duce la conflicte. Studiile arată că relațiile tensionate, marcate de critică sau lipsă de empatie, pot declanșa reacții fizice negative, inflamații, hormoni de stres și probleme de sănătate mentală, depresie, anxietate. Deși nu se menționează direct diferențele de studii, aceste tensiuni pot fi amplificate de discrepanțele culturale sau intelectuale. Deci este clar că conflictele acestea legate de luarea deciziilor, stresul acesta crescut, are și repercursiuni asupra sănătății fizice și psihice ale celor doi. Și atunci când există conflicte continue, când doar unul decide și celălalt trebuie să se supună, indiferent că este cel cu studii superioare sau cel cu studii mai puține, este clar că se creează acest dezechilibru și aceste conflicte care nu poate să ducă la nimic bun.
Deci trebuie să ne gândim și la acest aspect, pentru că dacă cei doi nu sunt pe aceeași lungime de undă, este clar că vor fi tot timpul conflicte între ei. Un alt efect negativ este distanțarea emoțională sau intelectuală. Dacă diferențele nu sunt acceptate și discutate deschis, apare riscul ca cei doi să se distanțeze intelectual și emoțional. Partenerul cu niveluri de educație foarte diferită pot avea perspective distincte asupra vieții, reducând capacitatea de a se înțelege sau susține reciproc. În căsătoriile fericite, sprijinul emoțional este un factor cheie pentru sănătate, iar lipsa acestuia din cauza diferențelor culturale sau educaționale ar putea afecta relația. Deci, e clar că dacă cei doi, așa cum spuneam, nu sunt pe aceeași lungime de undă, poate să se creeze și au mereu conflicte, poate să se creeze în final și această distanțare emoțională, care este foarte importantă într-o relație, pentru că cei doi pot să ajungă la poli opuși. Deci, cei doi, ca să fie una, trebuie să fie empatici, să se înțeleagă unul pe celălalt, să se armonizeze în relație. Dar dacă tot mereu se ceartă, tot mereu există râc între ei, dacă există, așa cum spuneam, invidie între ei, că unul e mai deștept și celălalt se crede prost, deci este clar că aceste lucruri nu vor duce decât la o relație disfuncțională și la mari dezechilibre în relație. Și, bineînțeles, cei doi se vor distanța treptat unul de celălalt. Dar pot exista un alt efect negativ, discrepanțele financiare. Persoanele cu studii superioare tind să aibă venituri mai mari, ceea ce poate crea dezechilibre în puterea de decizie în cuplu. Alteori, persoana cu mai puține studii poate câștiga mai bine, cum spuneam, un mecanic auto, un instalator, etc., decât persoana cu studii superioare, exemplu profesor, medic, ceea ce poate face ca acesta să preia frânele relații, considerându-se superioară prin veniturile aduse bugetului familiei. De exemplu, poate spune: tu ai diplome, eu am banii, ce valorează mai mult în ziua de astăzi? Deci este clar că aceste discrepanțe financiare, când unul câștigă mai mult și celălalt mai puțin, pot să creeze iar dezechilibre în relație, fie că câștigă cel cu studii superioare, fie că câștigă cel cu studii mai inferioare. E clar că cel care câștigă mai mult poate să vină și să dicteze în relație și să spună: domnule, în ziua de astăzi doar banii contează. Lasă-mă pe mine cu diplomele tale, nu mi le mai pune în față, că noi nu mâncăm când te duci la supermarket, nu plătești cu diploma, ci plătești cu banii. Deci, prin urmare, banii contează. Atunci, eu care câștig mai bine, am dreptul să dictez. Deci, pot să apară astfel de dezechilibre și astfel de în relația dintre cei doi. O altă problemă care poate să apară sunt dificultățile în educația copiilor. Dacă un părinte are o educație formală mai redusă, poate întâmpina dificultăți în a-i ajuta pe copii cu temele sau în a lua decizii legate de școlarizarea copiilor. De asemenea, diferențele în viziune asupra educației copiilor, școli, metode de învățare, disciplină, pot duce la conflicte în cuplu. Se pot transmite mesaje confuze copiilor despre importanța educației. Deci, pot apărea tot felul de dificultăți privind educația copiilor, pentru că există diferențe foarte mari în viziunea asupra cum ar trebui să educăm copiii, la ce fel de școli să-i dăm. Cel cu studii superioare zice: dom'le, neapărat trebuie să facă facultate copilul. Cel cu studii mai puține poate să zică: lasă, dom'le, dar ce contează? Ziua de azi banii contează, dom'le, lasă-mă pe mine cu diplomele. E suficient, dacă au făcut 10 clase, 12 clase, câte ori fi acolo ajunge. Și atunci pot să se creeze aceste discrepanțe, aceste conflicte privind modul în care fiecare vede educația copiilor, în care vede creșterea lor. Unul poate să-l ajute la teme, celălalt nu-l poate ajuta. Deci tot timpul și copiii pot fi și ei la rândul lor confuzi și nu vor ști, domnule, contează sau nu contează educația? E mai bine cum zice mama sau cum zice tata? Deci e clar că vor fi astfel de conflicte și astfel de dificultăți permanent în educația copiilor. Apoi, poate să apară incompatibilitate culturală și intelectuală. Interesele și pasiunile pot să nu se suprapună. Unul preferă lectura, celălalt divertismentul simplu. Discuțiile mai profunde pot fi evitate sau frustrante pentru partenerul cu mai puține studii. Deci,
este clar că poate să apară și această incompatibilitate culturală. Am spus ce preferă unul. Unul preferă să se uite, nu știu, la emisiuni de divertisment în care să râdem toată ziua, altul zice, domnule, eu mă uit pe Discovery, mă uit la știință, mă uit la nu știu ce, și atunci pot să se creeze iar discuții, cei doi să nu mai discute unul cu altul, să se separe emoțional, să se evite reciproc, să considere că, domnule, nu avem nimic în comun, fiecare cu viziunea lui, cu lumea lui, și pot să se creeze astfel de discuții. Ori într-o familie nu trebuie să existe astfel de divergențe. Cei doi trebuie să fie pe aceeași lungime, să se uite la aceleași lucruri, să admire aceleași lucruri, să aibă aceeași viziune intelectuală asupra lumii și a vieții, pentru că altfel vor fi mari divergențe și mari discuții și probleme. Un alt efect negativ este impactul asupra carierei și echilibrului familial. În cazul cuplurilor cu diferențe mari de studii, pot apărea conflicte legate de priorități, de carieră sau familie, iar cel cu studii mai puține poate pune frâne în dezvoltarea carierei celui cu mai multe studii, punându-l să aleagă între carieră sau familie. Deci, cel cu mai multe studii, la un moment dat, poate să zică, domnule, uite, eu mai vreau să fac un masterat sau mai vreau să fac un doctorat sau mai vreau să fac o facultate, iar celălalt poate să zică, nu, domnule, stai puțin, stai și crește copii, tu ești mamă, ești așa, ce-ți trebuie ție atâtea studii? Lasă-mă, domne, cu studiile astea, că nu duc nicăieri. Deci, tu ocupă-te de familie, ăsta este rolul tău, stai la cratiță, femeie, nu te gândi tu la studii sau la alte lucruri. Deci, poate să-i pună mari piedici în calea dezvoltării profesionale sau intelectuale a celuilalt. Deci, iar din cauza, deci poate exista acest impact asupra carierei și a echilibrului familial. Fiecare cum vede prioritățile, fiecare cum vede că ar putea să funcționeze mai bine familia. Un alt efect negativ este dezvoltarea obiceiurilor nesănătoase. Cuplurile nefericite tind să adopte comportamente dăunătoare, fumat, alcool, droguri, alimentație nesănătoasă, ca un mecanism de adaptare și de a face față stresului. Dacă diferențele de educație creează frustrări sau sentimente de inadecvare, acestea ar putea agrava astfel de obiceiuri. Deci, se știe și statistic s-a văzut lucrul acesta, că atunci când oamenii sunt nefericiți, caută să-și înnece amarul în ceva, fie în alcool, fie în droguri, fie într-o alimentație nesănătoasă, prea multe dulciuri sau alte lucruri, deci încearcă cumva să compenseze și atunci deci este clar că astfel de obiceiuri nesănătoase sunt întâlnite mai des la familiile care sunt nefericite. Cu cât nefericirea e mai mare, cu atât vei încerca să o compensezi mai mult prin alte lucruri. Deci este clar că dacă se creează și acest dezechilibru în relație, așa cum am spus, prin nivele educaționale diferite, dacă tot timpul sunt conflicte, oamenii sunt mai predispuși să adopte astfel de obiceiuri nesănătoase. Dar un alt efect negativ este și presiunea socială și stereotipurile. Familiile, prietenii sau societatea pot critica relația sau pot crea tensiuni sugerând că unul merită mai mult sau că nu se potrivesc, influențând negativ relația. Poate apărea rușinea sau neîncrederea în sine pentru partenerul cu studii mai puține. Deci, este clar că și societatea vede în mod diferit astfel de căsătorii și în special familia celui cu mai multe studii o să spună, păi ce ți-o trebuie ție, domnule, să iei unul fără studii sau cu studii mai puține? Trebuia să iei pe cineva la nivelul tău, dar nu se poate așa ceva, nu? Deci familiile critică, nu te merită, tu meriți ceva mai bun, ceva mai mult, cine te-o pus să le iei pe ăsta sau să o iei pe asta? Deci e clar că și prietenii și societatea și tot timpul îi vor influența pe cei doi până când vor ajunge și ei să creadă că nu se potrivesc. Dacă tot li se spune și li se picură în suflet această otravă, că domnule, nu vă potriviți, că nu sunteți buni unul pentru celălalt, e posibil ca la un moment dat să creadă și ei lucrul acesta. Și chiar să ajungă să se separe. Deci foarte multe familii au divorțat din cauza influenței părinților, a rudelor, a prietenilor. Haideți să vedem acum când este indicată o astfel de căsătorie. Deci, din punctul meu de vedere, ar trebui să vedem cele două situații. Dom'le, când este indicată căsătoria cu diferențe mari de studii, când nu este indicată.
Când este indicată? Hai să vedem partea pozitivă. Este indicată atunci când relația se bazează pe iubire sinceră, nu pe statut sau validare. Când cei doi se completează și se susțin, fără să se simtă inferiori sau superiori unul în fața celuilalt. Când există deschidere pentru dialog, învățare și dezvoltare continuă. Când nu există complexe, rușine sau presiuni legate de nivelul de educație. Haideți să vedem când nu este indicată această căsătorie. Am văzut când este indicată. Hai să vedem când nu este indicată și subliniez, fiți foarte atenți când nu este indicată o astfel de căsătorie, pentru că trebuie să luați aminte asta cu mult înainte de a vă căsători. După este destul de târziu ca să mai echilibrați balanța. Deci când nu este indicată o asemenea căsătorie, când unul dintre parteneri disprețuiește sau minimalizează nivelul celuilalt, de pildă cel educat, când relația se bazează pe dependență, salvare sau pe control intelectual, tot din partea celui educat, când apar frecvent conflicte legate de decizii, de viziune asupra vieții sau stil de comunicare, când educația este folosită ca armă emoțională sau ca sursă de dominație, când cel care are studii mai puține se simte inferior și îl șicanează mereu pe cel cu studii mai multe și chiar încearcă să-l domine pentru a contrabalansa relația, în general bărbatul. Deci, grijă foarte mare la astfel de lucruri, pentru că dacă n-ați deschis bine ochii înainte, chiar spunea cineva odată, trebuie să deschizi foarte bine ochii înainte de căsătorie și să știi să închizi după. Dacă n-ați deschis bine ochii înainte de căsătorie, după va trebui să închideți la diferențele care apar și să încercați să contrabalansați lucrurile acestea și o să vedem care sunt soluțiile pentru a gestiona o astfel de căsătorie. Deci cel mai bine este să vă gândiți foarte bine înainte și dacă vedeți că sunt semne premonitorii, că celălalt se simte inferior sau că vă șicanează, dacă voi aveți mai multe studii, atunci trebuie să vedeți că lucrurile acestea vor degenera pe parcursul căsniciei. Deci trebuie să aveți foarte mare grijă la semnele premonitorii. Haideți să vedem acum totuși care sunt soluțiile pentru a gestiona căsătoria între persoane cu diferențe mari de studii. Deci, dacă totuși v-ați căsătorit cu astfel de persoană cu diferență de studii foarte mare față de voi, ce ar trebui să faceți ca totuși să aveți o căsătorie fericită? O astfel de căsătorie, pentru a avea succes, este necesară conștientizarea provocărilor și implementarea unor strategii practice pentru a menține echilibrul și fericirea în relație. În primul rând, cultivați respectul reciproc. Este cel mai important lucru să vă respectați unul pe celălalt. Evitați sarcasmul, judecățile sau comparațiile legate de nivelul de educație. Apreciați abilitățile practice, inteligența emoțională sau experiența de viață a celuilalt. Deci evitați să vă comparați unul cu altul, că de aici apare tot timpul râcă, apare invidia. Dom'le, ălaltul are mai multe studii, eu am mai puține. Dom'le, nu vă mai comparați. Deci dacă v-ați căsătorit unul cu celălalt, considerați că sunteți egali, nu mai țineți cont de diplome, nu mai țineți cont de studii, de nivelul educațional, ci uitați-vă la calitățile pe care le are fiecare, la abilitățile pe care le are, cu ce poate veni fiecare și îmbunătăți această relație. Apoi, comunicați deschis fără superioritate. Persoana cu studii superioare să evite tonul didactic. Celălalt să nu se simtă complexat sau defensiv. Fiecare are ceva valoros de oferit. Discutați despre așteptări și valori. Ce înseamnă pentru fiecare succesul, educația și rolurile în familie. Evitați superioritatea sau complexele de inferioritate. Nu folosiți educația ca argument în disputele voastre. Discutați, ascultați activ. Încurajați partenerul să-și exprime gândurile, fără teamă de critici. Adaptați-vă stilul de comunicare, folosind un limbaj accesibil, evitând jargonul academic sau termeni tehnici care pot înstrăina partenerul. Deci, în primul rând, contează foarte mult, așa cum spuneam, în orice relație, comunicarea este liantul între cei doi parteneri. Deci, ca să aveți
o relație bună trebuie să comunicați într-un mod activ. Fiecare să nu se simtă superior celuilalt și să nu se comporte ca o persoană superioară. Celălalt să nu se simtă inferior. Deci tot timpul să încercați să comunicați la un nivel la care celălalt poate să înțeleagă ce vreți să spuneți, să-i ascultați sentimentele, nevoile, să nu folosiți educația ca armă, să nu folosiți jargonul, să nu folosiți sarcasmul, să nu folosiți, să nu acționați din invidie. Deci tot timpul trebuie să aveți grijă la felul în care comunicați unul cu celălalt. Apoi, transformați discuțiile complexe în dialoguri prietenoase, explicând conceptele abstracte prin analogii din viața cotidiană. Deci, dacă cel cu studii mai multe vede că celălalt nu pricepe ce a vrut să spună, atunci folosiți analogii din viața, din lumea animală, din alte lucruri, astfel încât el să înțeleagă ce ați vrut să spuneți. Deci tot timpul, dar lucrul acesta să nu-l faceți pe un ton superior și pe un ton de dom'le, eu sunt profesorul și tu ești elevul, pentru că atunci clar se creează acest dezechilibru de putere. Hai să vin eu să te învăț ceea ce tu n-ai înțeles. Nu, faceți-o la nivelul la care el poate să înțeleagă fără să-l jigniți sau să-l faceți să se simtă inferior. Apoi, găsiți interese comune, citiți împreună, urmăriți documentare, mergeți la evenimente care stimulează conversația și conexiunea, dezvoltați activități unde amândoi învățați sau colaborați. Deci încercați să găsiți și pasiuni comune și interese comune, să citiți. Am spus că sunt foarte multe persoane, să știți, cu studii superioare, care n-au mai citit o carte de ani de zile, cu toate că au făcut, domnule, facultatea cu 20, 30, 50 de ani și n-au mai citit nimic între timp. În schimb, cel cu studii medii, domnule, citește continuu, are vocabular, de-aia spuneam, nu contează atât de mult diploma, ci contează nivelul educațional, contează permanent să citiți, să vă îmbunătățiți, să urmăriți emisiuni educative, să mergeți în locuri unde, la muzee, la expoziții, la tot felul de locuri unde vă puteți îmbunătăți unul pe celălalt și puteți să învățați lucruri. Deci găsiți tot timpul interese comune. Apoi, un alt pas important este recunoașterea și valorizarea punctelor forte ale fiecăruia. Educația formală nu înseamnă inteligență sau înțelepciune. Un partener cu studii mai puține poate avea abilități practice, creativitate sau intuiție în dezvoltare. Distribuiți responsabilitățile în funcție de aptitudini. De exemplu, unul poate gestiona finanțele, iar celălalt poate avea grijă de organizarea casei. Deci, fiecare să recunoască punctele forte ale celuilalt, fiecare are calități, are și defecte, unul se pricepe mai mult la anumite aspecte, altul la unele mai teoretice, altul la lucrurile practice. Deci cumva încercați să contrabalansați și fiecare să vadă abilitățile celuilalt și cu ce poate să vină să îmbunătățească această relație. Pentru că, așa cum spuneam, familia este o echipă. Noi, cei doi, trebuie să fim una, trebuie să formăm un întreg. Nu contează cine cu ce vine în relație, contează ca amândoi să îmbunătățim această relație. Ăsta este scopul. Scopul este să facem ceva frumos împreună și să învățăm unul de la celălalt. Un alt pas important este sprijiniți dezvoltarea personală, nu forțați schimbarea. Dacă unul vrea să învețe mai mult, celălalt îl poate încuraja, dar fără presiune. Deci nu faceți presiune asupra celuilalt, să învețe, să studieze, să mai facă o facultate. Nu transformați educația în competiție sau condiție de validare. Încurajarea învățăturii continue prin cursuri online, cărți, pot reduce decalajul educațional. Dacă unul dorește să continue educația, celălalt poate oferi sprijin moral sau practic, de exemplu îngrijirea copiilor în timpul sesiunilor. Puteți face schimb de cunoștințe. Fiecare poate împărtăși din domeniul său de activitate. De exemplu, unul predă teorie, celălalt oferă exemple practice. Deci, încercați să sprijiniți
educația și dezvoltarea personală, dar fără să îl forțați. Deci cel cu studii medii sau mai puține studii nu trebuie forțat, dom'le, trebuie să ajungi neapărat la nivelul meu, trebuie să faci și tu facultate. Dacă își dorește, dacă nu își dorește, nu-l forțați. Am spus, există alte metode. Puteți să citiți, puteți să cursuri online, tot felul de lucruri prin care vă puteți îmbunătăți educația, nivelul educațional. Deci, dar tot timpul trebuie să existe dorință și din partea celuilalt să facă un pas înainte. Deci dacă el nu dorește, atunci încercați să vedeți cum puteți să valorificați această relație, unul cu cunoștințe teoretice, celălalt cu cunoștințe practice, cu experiență de viață, cu alte abilități pe care le are, astfel încât să vă sprijiniți unul pe celălalt. Luați decizii importante împreună. Chiar dacă unul are mai multă educație formală, deciziile legate de casă, de copii, de bani, de carieră trebuie discutate ca de la egal la egal. Deci, dragilor, poziționați-vă, am spus, am ținut odată o prezentare specială, căsătoria fără șef. Deci, asta este căsătoria ideală, în care nici unul să nu fie șeful celuilalt, să nu se creadă superior celuilalt, ci căsătoria cea mai fericită este cea de la egal la egal, în care toate deciziile se iau împreună, tot ce ține de casă, de copii, de educație, toate lucrurile acestea trebuie discutate și luate împreună. Deciziile financiare, toate trebuie discutate, nu unul să ia decizii în locul celuilalt. Apoi, evitați etichetele și generalizările. Nu folosiți expresii ca "tu n-ai de unde să știi asta" sau "eu sunt cel care înțelege mai bine". Deci, tot timpul nu folosiți expresii sarcastice sau lucruri prin care celălalt se poate simți inferior. Deci, încercați să vă controlați ceea ce spuneți, pentru că ceea ce spunem pe gură poate să jignească foarte mult, să deranjeze foarte mult. Deci, cântăriți-vă cuvintele în tot ceea ce spuneți și faceți. Apoi, faceți echipă și nu competiție. În loc să vedeți diferențele ca obstacol, priviți-le ca pe puncte de sprijin. Unul poate fi mai pragmatic, altul poate fi mai analitic. Deci și diferențele acestea, haideți să le folosim, să le utilizăm în folosul nostru, nu există competiție. Deci am discutat odată despre căsătoria în care nu trebuie să existe competiție. Soții nu trebuie să fie competitori, nu trebuie să încerce să lupte unul împotriva celuilalt. Nu suntem într-un concurs aici, ci trebuie să ne completăm reciproc. Soții trebuie să fie complementari. Deci lucrul acesta contează de fapt într-o relație. Apoi, un alt pas important este gestionarea diferențelor financiare și de statut social. Transparența financiară este importantă. Decideți împreună bugetul și cheltuielile, evitând dependența economică a unuia față de celălalt. Respectați contribuția fiecăruia în relație. Banii nu definesc valoarea unei persoane. Un partener poate aduce stabilitate emoțională sau îngrijire familială. Stabiliți obiective comune, investiții, economii sau proiecte care să vă unească. Deci este clar că toate deciziile financiare trebuie să le luați împreună. Trebuie să stabiliți obiective comune din toate punctele de vedere, inclusiv financiar. Și spuneam că banii nu înseamnă că definesc valoarea unei persoane. Deci încercați să nu vă mai gândiți atât de mult, domnule, cine câștigă mai mult în relație, cine aduce banii, cine are studii mai multe. Nu contează lucrurile acestea. Contează să formăm o echipă, să fim împreună și să luăm toate deciziile împreună. Deci transparența financiară este foarte importantă. Apoi, construirea unei identități comune este un alt pas important. Creați ritualuri și hobby-uri împărtășite, călătorii, voluntariat sau activități creative care să vă apropie. Dacă aveți copii, subliniați importanța atât a studiilor, cât și a inteligenței emoționale și practice. Deci încercați să găsiți puncte comune, hobby-uri comune, obiective comune, țeluri comune, că doi oameni care n-au nimic în comun n-au nicio șansă să rămână împreună. Deci încercați tot timpul să stabiliți lucruri pe care să le aveți în comun și să vă creați propria identitate, dar în comun. De asemenea, construiți o cultură a recunoștinței. Spuneți des mulțumesc pentru contribuția celuilalt, fie ea intelectuală, emoțională sau practică. Deci, întotdeauna când oamenii își mulțumesc unul altuia pentru contribuția în relație, atunci
cei care fac lucrul acesta, celălalt se simte pe poziții egale. Atunci când unul doar contribuie și celălalt profită, e clar că se creează un dezechilibru și când vezi că celălalt nu este recunoscător pentru ceea ce faci tu pentru el, se creează un dezechilibru. Încercați să spuneți mulțumesc. Acest cuvânt poate să ofere foarte multă prospețime în relație, poate să echilibreze relația și poate să vă facă să vă simțiți bine de fiecare dată când vă este apreciat efortul pe care îl depuneți pentru relația voastră. Apoi, feriți-vă de influențele externe. Nu lăsați familia sau prietenii să vă inducă ideea că diferențele de studii face pe cineva mai puțin valoros. Uniți-vă împotriva criticilor. Răspundeți cu încredere la comentariul rudelor sau a societății. Nu permiteți ca educația să vă definească relația. Concentrați-vă pe iubire și pe ceea ce vă face compatibili, pe valori, pe simțul umorului, etc. Deci încercați să nu fiți influențați de ceea ce spune societatea, de ce spun familia, prietenii, rudele. Încercați tot timpul să le răspundeți cu respect, dar să-i puneți la punct atunci când încearcă să vă jignească sau tot timpul să scoată în evidență diferențele dintre voi. Voi tot timpul trebuie să le spuneți: pentru noi nu contează studiile, contează iubirea noastră și ceea ce am putut să facem împreună în această relație. Nu contează, deci nu mai încercați să ne spuneți lucrurile astea, că la noi nu contează ceea ce ne spuneți voi, contează ceea ce credem noi despre această relație. Dar există și terapie de cuplu. Atenție, doar dacă este necesar. Nu înseamnă că în orice relație de felul acesta, cu diferență de studii, trebuie neapărat să ajungi la terapeut. Dar dacă este necesar, puteți ajunge și acolo. Un terapeut poate să medieze discuțiile despre dezechilibre de putere sau frustrări legate de educație, în cazul în care aveți conflicte frecvente din cauza diferențelor de studii. Deci dacă aveți mereu conflicte și unul se simte inferior și celălalt se dă superior, e clar că mai devreme sau mai târziu trebuie să aveți nevoie de un ajutor extern care să medieze în problemele voastre. Terapeutul poate ajuta la identificarea unor soluții personalizate și poate ajuta la identificarea tiparelor de comunicare dezechilibrate și la reglarea dinamicii de putere. Deci, terapeutul poate să vă ajute să nu mai aveți conflicte și să vadă, dom'le, ce anume duce la aceste conflicte și cum putem să echilibrăm relația. Acum, spre final, haideți să vedem și la această temă care sunt miturile despre căsătoria între persoane cu diferențe mari de studii. Un prim mit este acesta: persoana mai educată va fi întotdeauna dominantă. Fals! O relație sănătoasă se bazează pe egalitate, respect și comunicare. Educația nu garantează un control asupra relației. Multe cupluri funcționează egalitar, indiferent de diplome. Deci, nu înseamnă că întotdeauna persoana mai educată va încerca să domine. Uneori poate va încerca să domine persoana cu studii mai puține, așa cum spuneam, ca să contrabalanceze relația. Sau, alteori, există și cupluri fericite în care nu contează nivelul educațional, ei sunt egali în relație, se tratează ca parteneri egali și această relație funcționează foarte bine. Un alt mit este că nu vor avea subiecte comune de discuție. În realitate, oamenii nu sunt definiți doar de educația lor. Pasiunile, valorile și experiențele de viață pot fi surse mult mai bune de conexiune. Deci, mulți cred, dom'le, dacă se căsătorește unul cu facultate și unul fără, clar, dom'le, nu o să aibă ce să discute împreună. Dar nu întotdeauna. Deci am spus că sunt și persoane fără facultate care au citit foarte mult, care au o educație bogată și cu care ai ce să discuți. Și sunt și persoane cu facultate cu care nu prea ai ce discuta pentru că n-au mai pus de mult mâna pe carte. Au trecut 10 de ani de când n-au mai citit ceva. Deci, grijă foarte mare că nivelul educațional, deci această educația formală, că ai sau n-ai facultate, contează mai puțin într-o relație, contează practic și pe lângă ceea ce am citit și am studiat, deci contează și alte valori, alte pasiuni, experiențe de viață, alte lucruri care pot să conteze mai mult în relație. Un alt mit: cel cu studii mai puține va fi mereu inferior. Fals! Nivelul de educație nu definește valoarea unei persoane.
Fiecare partener poate contribui cu abilități și experiențe unice. În realitate, inteligența emoțională, abilitățile practice și înțelepciunea de viață contează la fel de mult. Un partener poate fi mai bun în rezolvarea conflictelor sau în gestionarea casei, chiar dacă nu are diplome. Deci, nu înseamnă că întotdeauna partenerul cu mai puține studii se simte inferior. Se simte inferior mai mult dacă bărbatul n-are facultate și femeia are. Dar dacă este invers, nu întotdeauna femeia se simte inferioară dacă bărbatul are facultate și ea nu. Deci contează foarte mult cum se înțeleg cei doi și lucrurile acestea, inteligența emoțională, abilitățile, sunt alte lucruri care pot să contrabalanceze foarte mult, astfel încât cei doi să se înțeleagă foarte bine și să n-aibă niciun fel de probleme de felul acesta. Un alt mit este că se vor completa perfect. Unii cred că diferențele de educație duc automat la echilibru complementar. În realitate, de multe ori, diferențele pot genera frustrări și lipsă de înțelegere și nu armonie. Deci, așa cum spuneam, nu înseamnă că dacă unul are studii și altul n-are, domnule, să completează, oamenii n-au probleme. Nu! Deci există și sentimentul acesta de inferioritate pe care cel cu studii mai puține le poate avea și atunci se pot crea, așa cum am spus, de foarte multe ori conflicte între cei doi. Un alt mit este că cel cu studii mai înalte îl va educa pe celălalt. Se crede că partenerul mai educat va influența pozitiv și va ridica, în ghilimele, nivelul celuilalt. În realitate, nu toată lumea vrea sau este pregătită să fie schimbată, iar o astfel de atitudine poate fi percepută ca dominantă. Această dinamică poate genera resentimente sau sentimente de inferioritate, mai degrabă decât evoluție reciprocă. Relațiile bazate pe egalitate tind să fie cele mai stabile. Deci, nu întotdeauna cel cu studii mai multe îl va educa pe celălalt. Am spus, lucrul acesta se poate face dacă celălalt își dorește lucrul acesta, dar fără să facă presiuni asupra lui, pentru că nimeni nu dorește să fie împins de la spate, să facă lucruri pe care nu și le dorește. Deci, este clar că nu întotdeauna cel cu studii mai multe poate să-l educe pe celălalt, doar dacă acesta vrea să-și ridice nivelul de educație. Un alt mit este că iubirea anulează diferențele intelectuale. Se crede că dacă există iubire, diferențele de educație nu contează. În realitate, iubirea este importantă, dar nu poate compensa mereu lipsa de compatibilitate intelectuală sau diferențele de viziune. Iubirea este importantă, dar fără valori comune și comunicare eficientă, relațiile devin vulnerabile la stres și dezamăgire. Dragilor, iubirea poate să compenseze înainte de căsătorie sau maxim în primul an, jumate, doi, cât există acea iubire romantică, acea chimie, acea pasiune între cei doi. După ce această pasiune dispare, așa cum este normal în orice relație, atunci se vor vedea diferențele și atunci nu înseamnă că dragostea nu o să mai compenseze. N-are cum să compenseze, pentru că există această diferențe de valori, de viziune asupra vieții, de ținte, de țeluri, de diferențe privind educația copiilor. Toate aceste lucruri vor ieși la iveală și atunci iubirea n-are cum să mai compenseze aceste diferențe dintre cei doi. Un alt mit este că cel cu studii mai puține va fi mai supus și recunoscător. Se crede că persoana cu studii mai puține va fi mai umilă și va respecta mai mult partenerul. În realitate, o astfel de dinamică poate deveni toxică și duce la resentimente și complexe de inferioritate. Deci nu este deloc bine ca persoana cu studii mai puține să devină mai umilă, mai supusă, pentru că atunci iar se creează acest dezechilibru. Cei doi, așa cum am spus, trebuie să fie egali, trebuie să fie tratați egali, indiferent de nivelul de studii pe care îl au. Dar dacă cel cu studii mai puține devine mai supus, am spus că nu este un lucru bun. Un alt mit: vor învăța multe unul de la celălalt. Se crede că diferențele de studii creează o relație bazată pe învățare reciprocă. În realitate, acest lucru este posibil doar dacă ambii sunt deschiși, sunt egali în relație și nu există judecată. Deci este foarte bine, asta este căsătoria ideală în care fiecare are ce învăța de la celălalt.
Dar dacă unul se simte inferior tot timpul și îl șicanează pe celălalt, și atunci este clar că nu vor și nu va fi dispus să învețe de la celălalt, atunci lucrul acesta nu va fi posibil. Deci ambii trebuie să fie de acord să învețe unul de la celălalt și să valorifice fiecare calitățile celuilalt, abilitățile și experiența de viață a celuilalt. Un alt mit. O relație cu cineva mai puțin educat este mai stabilă. Se crede că persoanele cu mai puțină educație sunt mai tradiționale, deci relația va fi mai serioasă. În realitate, stabilitatea nu depinde de nivelul de educație, ci de caracter, maturitate și valori comune. Deci, o astfel de căsătorie nu va fi mai stabilă pentru că cel cu studii mai puține este mai tradițional și atunci pentru el contează mai puțin lucrul acesta. Nu! Deci, contează valorile comune, așa cum spuneam, și nu nivelul de educație, caracterul. Haideți să vedem un alt mit. Nivelul de educație nu are legătură cu comunicarea. Se crede că diferențele de studii nu afectează calitatea comunicării în cuplu. În realitate, modul în care gândim și vorbim este influențat puternic de educație. Pot apărea bariere sau frustrări. Deci, nivelul de educație clar are legătură cu comunicarea, cu felul în care ne exprimăm, cu vocabularul, cu toate cuvintele, cu neologismele și toate astea pe care le folosim. Și cel cu studii mai puține, am spus că poate să nu înțeleagă multe din cuvinte, din expresiile folosite de cel mai educat și atunci pot să apare aceste bariere de comunicare. Un alt mit. Copiii vor avea o educație echilibrată. Se crede că un părinte educat și unul practic vor oferi o educație completă copiilor. În realitate, dacă părinții nu sunt de acord cu privire la educația copiilor, apar conflicte și mesaje contradictorii. Iar dacă părinții au conflicte datorită diferențelor culturale și educaționale, copiii pot suferi din cauza mediului tensionat. Deci, se crede că, domnule, dacă unul vine cu cunoștințe teoretice, unul vine cu cunoștințe practice, prin urmare, copiii vor avea o educație foarte bună. Nu, pentru că, așa cum spuneam, există diferențe mari în modul în care fiecare concepe educația copiilor, că e bine să facă facultate, că nu e bine, că e bine să-l dăm la școala aia, că nu e bine, că e bine să învețe limbi străine, că nu e bine și așa mai departe. Că e bine să-l dăm la tot felul de cursuri sau dăm banii pe fereastră, la muzică, să învețe un instrument sau alte lucruri și atunci toate aceste viziuni privind educația copiilor pot să creeze mari conflicte între cei doi. Iar dacă cei doi se ceartă frecvent, e clar că și copiii vor crește într-un mediu tensionat care nu o să le facă absolut deloc lor bine. Apoi, un alt mit este că nivelul de educație nu influențează succesul relației. Se crede că studiile nu contează deloc pentru reușita unei căsnicii. În realitate, studiile pot influența modul în care sunt abordate conflictele, obiectivele comune și chiar încrederea în sine. Deci, e clar că nivelul educațional contează într-o relație. De aia v-am prezentat și eu, v-am ținut această prezentare special ca să scot în evidență diferențele și să le vedeți încă de pe acum, dacă nu v-ați căsătorit încă, iar dacă v-ați căsătorit să știți cum să le amortizați aceste diferențe, pentru că contează, succesul relației contează de nivelul educațional, de felul în care comunică fiecare, de cum rezolvă conflictele și mai ales de felul în care se privesc unul pe celălalt. Că dacă se privesc, dom'le, tu mi-ești superior sau mi-ești inferior, este clar că acolo există un dezechilibru și acei doi nu se vor înțelege. Un alt mit. Diferențele de educație pot fi compensate ușor prin alte calități. Se crede că dacă nu există compatibilitate intelectuală, alte calități, umorul, bunătatea, pot compensa complet. În realitate, este nevoie de compatibilitate în mai multe niveluri. Dacă lipsește stimularea intelectuală, relația poate deveni monotonă sau frustrantă pentru unul dintre parteneri. Deci este clar că nu există alte calități care să compenseze. Trebuie să existe totuși și un limbaj comun. Trebuie să cei doi, așa cum am spus, să se poată înțelege la toate nivelurile, astfel încât să poată comunice și să-și rezolve conflictele și toate problemele pe care le au. Deci este clar că educația contează și din punctul acesta de vedere. Un alt mit.
Diferențele de educație nu afectează compatibilitatea. În realitate, studiile arată că discrepanțele semnificative în nivelul de educație pot duce la divergențe de valori, interese și stiluri de comunicare, crescând riscul de conflicte. Deci și compatibilitatea este influențată de nivelul de educație, pentru că o să vedem, deci, așa cum am spus, aceste niveluri diferite de educație pot să dea naștere la conflicte în momentul în care există mari diferențe în viziuni, în valori, în stiluri de comunicare. Este clar că atunci vor fi foarte multe certuri și probleme. Un alt mit. Partenerul mai puțin educat va fi mai dedicat familiei. În realitate nu există dovezi că nivelul de studii influențează direct implicarea în familie. Din contră, diferențele pot crea tensiuni legate de responsabilități și așteptări neîmplinite. Deci, nu înseamnă că partenerul cu mai puține studii o să stea acasă, o să fie dedicat familiei, o să crească copii și lucrul acesta va conta. Nu, deci studiile nu arată că dedicarea în familie depinde de nivelul de studii, ci de personalitatea fiecăruia, fiecare cât dorește să se implice în familie și nu contează nivelul de studii din punctul acesta de vedere. Un alt mit, căsătoria le va motiva pe ambele părți să se dezvolte. În realitate, fără eforturi conștiente de înțelegere și compromis, diferențele pot amplifica decalajul și nu îl reduc. Deci, nu înseamnă că ambii vor fi motivați să se dezvolte, să-și dezvolte relația, abilitățile. Totul este dacă cei doi doresc lucrul acesta și dacă, așa cum am spus, îl tratează fiecare pe celălalt de pe poziție de egalitate și nu de pe poziție de superioritate sau de inferioritate. Apoi, un alt mit. Persoana mai educată va asigura stabilitatea financiară. În realitate, chiar dacă partenerul cu studii superioare domină deciziile financiare, poate crea dezechilibre de putere, afectând dinamica relației. Deci, nu întotdeauna stabilitatea financiară este asigurată, așa cum spuneam, de persoana cu studii superioare, poate fi dată și de persoana cu studii inferioare, depinde fiecare cât câștigă, că nu toate meseriile câștigă la fel. Deci, stabilitatea va fi asigurată, e bine să fie asigurată de amândoi, dar dacă unul câștigă mai mult, nu înseamnă că el trebuie să preia controlul și deciziile în relație. Un alt mit. Diferențele stimulează discuții intelectuale. În realitate, fără interese sau capacități cognitive compatibile, discuțiile pot deveni superficiale sau frustrante și nu echilibrate. Deci, nu înseamnă că, dacă există diferențe, cei doi vor fi stimulați să discute mai mult, ci dimpotrivă. Dacă există mari diferențe intelectuale, e clar că cei doi mai degrabă vor evita discuțiile ca să nu se simtă unul inferior și celălalt să se dea superior, să se dea deștept și atunci mai bine fiecare își va vedea de camera lui, de hobby-urile lui, de plăcerile lui, ca să nu mai interacționeze cu celălalt. Un alt mit este că căsătoria va reduce diviziunile sociale. În realitate, diferențele de statut social asociate educației pot perpetua tensiuni, mai ales în interacțiunile cu familia extinsă sau cu cercul social. Deci este clar că vor exista tot timpul probleme și discuții cu părinții, cu rudele, cu prietenii, care fiecare, așa cum am spus, va încerca să-și impună punctul de vedere în relația voastră, să zică că nu vă potriviți, că meritați ceva mai bun, că oare de ce v-ați căsătorit dacă aveți unul are studii și celălalt n-are. Deci clar tot timpul vor fi astfel de înțepături din partea familiei extinse. Un alt mit, că toate căsătoriile fericite sunt la fel. În realitate, fericirea în cuplu cu diferențe mari de studii depinde de eforturile suplimentare, comunicare, respect reciproc și nu este automată și garantată. Deci, practic, ca în orice cuplu, fericirea nu este garantată. Trebuie să faci ceva ca să fii fericit. Nu trebuie să pui umărul, trebuie să comunici, trebuie să existe respect, sprijin reciproc. E clar că trebuie să existe niște valori comune ca cei doi să fie fericiți și nu, lucrul acesta nu este garantat de studiile fiecăruia. Haideți acum să vedem și niște concluzii la această prezentare. Cred că deja v-ați format o idee despre ce am putut eu să vă comunic prin această prezentare și spun și repet încă o dată,
nu discriminez pe nimeni, nu-i consider inferior pe cei care nu au facultate sau au studii mai puține, ci valoarea unui om, din punctul meu de vedere, contează caracterul persoanei și nu studiile. Dar, totuși, trebuie să ținem cont la o căsătorie, pentru că pot să apară astfel de divergențe și de probleme, trebuie să ținem cont și vrând nevrând și de acest nivel educațional. Căsătoria cu diferențe mari de studii poate funcționa foarte bine dacă există respect reciproc, comunicare sinceră și deschidere la învățare unul față de celălalt. Deci dacă există și se îndeplinesc aceste condiții, poate să fie o căsătorie fericită. Educația nu garantează succesul unei relații, dar educația emoțională și respectul sunt absolut esențiale. Deci dacă cei doi se respectă unul pe celălalt, comunică foarte bine și vor să învețe unul de la celălalt, o astfel de căsătorie are șanse să funcționeze. Problemele apar când unul se simte inferior, iar celălalt folosește diplomele ca armă. Deci nu folosiți diploma niciodată ca armă și nu-l faceți pe celălalt să se simtă inferior, pentru că astfel veți crea un dezechilibru în relație și relația nu va putea funcționa mult timp. Soluția este să vă bazați pe conexiunea umană și nu pe diplomele academice. Întrebarea cheie: vă iubiți pentru cine sunteți sau pentru ce știți? Deci repet această întrebare: vă iubiți pentru cine sunteți sau pentru ce știți? Sau pentru diplome? Sau pentru studii? Pentru ce vă iubiți? Aceste căsătorii reușesc când partenerul educat evită să folosească cunoștințele ca instrument de control, partenerul mai puțin școlarizat nu se simte inferior, ambii apreciază calitățile unuia altuia dincolo de diplome. Deci atunci reușește o astfel de căsătorie. Când eșuează o astfel de căsătorie? Când unul se simte mai presus, iar celălalt se simte inferior, când cel mai puțin educat resimte permanent nevoia de a demonstra valoarea. Deci, dragilor, dacă trăiți într-o astfel de căsătorie, voi nu aveți studii mai puține, partenerul are studii mai multe, nu încercați tot timpul să demonstrați ceva. Dom'le, cât sunt eu de valoros, cât sunt eu de important, la câte mă pricep eu. Nu încercați să vă demonstrați valoarea, pentru că din start vă puneți pe o poziție de inferioritate. De câte ori doriți să demonstrați ceva. Într-o relație nu trebuie să demonstrezi nimic. Tu ești ceea ce ești prin caracterul tău, prin felul în care te comporți, nu prin ceea ce vrei tu să pari. Înțelegeți? Adică lucrurile acestea oricum ies în evidență. Nu trebuie tot timpul să demonstrezi ceva. Diferențele de educație nu sunt în sine un obstacol insurmontabil într-o căsătorie, dar pot amplifica alte probleme dacă nu sunt gestionate cu maturitate. Cheia succesului stă în acceptarea reciprocă, comunicare și colaborare. Deci, acceptare reciprocă, comunicare, colaborare. Multe cupluri cu diferențe educaționale mari au relații armonioase dacă se concentrează pe iubire, respect și înțelegere mai degrabă decât pe statutul social sau academic. Nu diploma ține un cuplu unit, ci caracterul, empatia, capacitatea de a comunica și dorința sinceră de a construi împreună. Într-o căsătorie în care femeia are facultate, iar bărbatul nu, respectul pentru abilitățile, experiențele și contribuția fiecăruia este absolut crucial. Deci contează respectul, cei doi să se respecte unul pe celălalt, indiferent de nivelul academic. Miturile despre căsătoriile între persoane cu diferențe mari de studii ignoră complexitatea relațiilor umane. Chiar dacă unele cupluri cu diferențe educaționale mari reușesc să construiască relații trainice, succesul depinde de adaptabilitate, empatie și angajament comun și nu pe presupuneri idealizate. Deci grijă foarte mare la aceste mituri, că miturile întotdeauna ne influențează modul în care vedem relația, în care vedem partenerul, în care ne comportăm, pentru că aceste mituri se perpetuează din generație în generație și duc cu ele niște idei absolut greșite. Sfat final: concentrați-vă pe ceea ce vă unește, nu pe ceea ce vă separă. Repet, concentrați-vă pe ceea ce vă unește, nu pe ceea ce vă separă, dacă vreți să aveți o căsătorie fericită. Aici, dragilor, se încheie această prezentare. Data viitoare vom vorbi despre un alt subiect, și anume cum arată căsătoria cu o persoană care are probleme psihice.
Din nefericire, în societatea noastră și nu numai a noastră, oriunde în lume, numărul de persoane cu probleme psihice a crescut foarte mult în ultimii ani, în ultimele 3 decenii. Chiar se presupune că în anul 2050 depresia va fi principala cauză de deces. Depresia, bineînțeles, depresia serioasă, depresia gravă, dar acum pe primul loc încă sunt bolile cardiovasculare, cancerul și alte probleme. Dar se pare că în depresia va fi, pentru că problemele sociale și financiare și toate acestea cu care ne confruntăm sunt din ce în ce mai serioase și mai presante, mulți oameni au probleme psihice și atunci trebuie să vedem cum putem gestiona o astfel de situație. Deci, în primul rând, data viitoare voi încerca să văd ce presupune căsătoria cu o persoană cu probleme psihice și ulterior voi dezbate și cum putem să gestionăm o astfel de căsătorie, dacă totuși ne-am căsătorit cu o astfel de persoană, cum putem totuși să scoatem această căsătorie la capăt și să poată fi și aceasta o căsătorie împlinită. Dar până data viitoare vă doresc doar bine și sănătate!